o motocicletă cu ataș veche de 104 ani. Piese de schimb pentru ea nu se mai găsesc, dar Jürgen Röder face eforturi să o mențină în funcțiune. Vehiculele pe două roți sunt marea pasiune a fostului antreprenor. Cel mai mult îi place să meargă cu viteză și, cum era pe vremuri, fără cască. Libertatea fără margini pe care o simți și care este acolo undeva. Este minunat să admiri natura în liniște la drum pe o asemenea motocicletă. Pe o suprafață de 2000 de metri pătrați în trei hale, Jürgen are peste 200 de motociclete fabricate în toate epocile. Cu mult efort, se străduiește să le mențină pe toate în stare de funcționare. Colecția lui este unică în lume și valorează o avere. Este o dependență ce n-are de-a face cu sănătatea, ci cu portofelul. Da, este dependență și entuziasm. În ce privește colecționarea, bucuria este că nu totul funcționează imediat, ci parțial se dezvoltă în timp. Și atunci te bucuri cu atât mai mult când începe să funcționeze. Această motocicletă Harley Davidson din 1912 este printre modelele lui preferate. Ea a aparținut unei vedete de la Hollywood, Steve McQueen. Steve McQueen avea o pasiune pentru culoarea roșie și a vopsit-o în roșu. Cu multă migală am scos vopseaua roșie de pe motocicletă și am readus la lumină varianta originală. Această Indian, de fabricație 1903, este singura care mai există în Europa. Iar lângă, o raritate, cea mai veche motocicletă construită de BMW. Modelul R32, construit de BMW în 1923, este predecesorul motocicletelor BMW. Mândria colecției este hala destinată motocicletelor cu ataș. Multe dintre piese nu se mai produc. Înainte, motocicletele cu ataș erau folosite la orice, inclusiv la transportarea prizonierilor. Am ambiția să readuc în centrul atenției lucruri de mult uitate. Pentru majoritatea vehiculelor sale, Jürgen deține doar restricționat permisiunea de circulație pe drumurile publice, de exemplu pentru teste. Și cât timp își va mai permite, el va colecționa și va conduce motociclete care altfel ar sta prăfuite în muzeu.